Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Poți să te gândești la o persoană anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem. Bun, a început citirea. Văd aici o persoană stresată, cineva care parcă e în criză de timp. La baza pachetului avem un 3 de cupe, un 9 de bâte. Da, e ca și cum a venit timpul celebrării, a venit timpul bucuriei. Poate să fie vorba și despre o teamă pe care o ai tu aici, fie în legătură cu o petrecere, fie este vorba despre o teamă care are legătură cu o persoană apropiată. Doar că ce văd eu aici e ca și cum, nu știu, ți este teamă să te distrezi sau ți este teamă să te bucuri, ți este teamă să te simți bine. Ce mai văd aici e o noutate care merită celebrată, un anunț important. Poate să fie și o perioadă în care unii dintre voi pur și simplu simțiți nevoia să vă mai relaxați, să vă mai odihniți. Văd aici o întâlnire cu prietenii sau o întâlnire cu niște oameni foarte dragi vouă. Pentru tine avem 9 de spade, deci o perioadă în care, nu știu, poate te mai trezești noaptea, poate nu dormi bine, 9 de spade poate să reprezinte, bineînțeles, și o persoană care își face aici tot felul de gânduri din nimic, dar ce mai simt eu, poate să fie și o perioadă în care lucrurile se schimbă foarte mult în viața ta. Da? Mai avem aici și 9 de bâte, deci e clar vorba de o închidere, de o finalizare. Hai să vedem ce este cu acest 9 de săbii. Ce vrea să spun? Nouă de săbii și avem așa, 6 de cupe, luna, o conexiune cu zodia pește avem aici. Pentru tine, ce văd eu, oarecare stres pe care îl ai, da? Fie legat de un suflet pereche, fie ceva legat de trecutul tău. Unii parcă vă stresați aici în legătură cu o situație pe care fie ați abordat-o într-un mod copilăresc, fie are legătură cu o teamă de trecut, teamă de a nu mai reveni într-o anumită situație. Mai văd eu și că ceva se ascunde, ceva ți se ascunde pentru unii dintre voi. Poate, repet, e ceva legat de un suflet pereche. Pentru unii e și un stres, uite, avem 8 de cupe, e un stres în legătură cu a părăsi ceva, cu a da ceva la spate. Apoi avem arcana majoră, moartea, o conexiune cu un scorpion, dar este clar aici vorba și despre o transformare profundă, ceva care se închide, ceva care se finalizează. Da, deci e vorba de o transformare. Și uite, faptul că tu îți faci tot felul de gânduri, da? Câteva sunt reale, câteva nu sunt reale. Dar văd aici că e ceva legat de o femeie care are o problemă de suflet. Pentru casa ta avem 6 de cupe, deci poate este o perioadă în care îți vin persoane mai tinere în casa ta, poate să fie și că tu vrei să te revezi cu cineva din trecut. Pentru alții 6 de cupe poate să însemne și o conexiune foarte profundă pe care o puteți avea, fie cu un copil, fie cu o persoană mai tânără, poate să fie vorba și despre o perioadă în care amintirile bat foarte puternic la ușa ta. Hai să vedem. Pentru casă.
Cei cu 6 de cupe, uite, avem 10 de cupe. Deci poate e ceva legat de ideea de familie, reuniune, adunare, un grup de oameni foarte apropiat sufletului tău. Pentru unii poate să fie și o fericire pentru suflet, dar e ceva care, nu știu, parcă încă e în lucru, da? Încă se lucrează, încă se aranjează niște treburi aici. Și uite, tot pentru casa ta a ieșit regina de monede și cu 5 de cupe. Deci o părere de rău pe care cineva o are, fie în legătură cu o sumă de bani, fie în legătură cu încrederea, poate să fie și o problemă de sănătate a unei persoane dragi, dar regina de monede poate să vorbească și despre o conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Patru de bâte, 9 de cupe. Mai vreau o carte. Șase de bâte. Totuși eu văd aici o victorie pentru tine, o bucurie foarte mare. Bun. În curând, 4 de cupe. În curând aici ceva nu place, ceva nu convine. În curând, 9 de cupe, uite, poate să reprezinte și cineva care primește o veste, dar doar că e ca și cum persoana asta e plictisită, obosită, fie pentru unii e vorba de un refuz a cuiva. Hai să vedem. 4 de cupe. Și avem așa, Marele Preot, Marele Preot și Magicianul, o conexiune cu zodia Taur, mai avem aici zodia Fecioară, zodia Gemeni. În curând, ce văd eu aici, e cineva care lucrează la un proiect, la ceva anume. Poate pentru unii să fie vorba și despre o noutate plăcută. E ceva ce apare aici foarte curând. Poate să fie o propunere de dragoste, poate să fie vorba despre o persoană mai pacifistă din fire, dar, repet, e cineva care refuză, da? Cineva care poate nu vrea să-și asume o anumită responsabilitate. Mai vreau o carte. Regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci poate să fie și cineva care nu-i foarte sincer, da? Poate să fie, uite, regele de bâte nu e un bărbat pe care să te poți bazezi, da? Mă rog, pe care să te poți baza. E un personaj căruia îi place viața, îi place să trăiască din plin. E un personaj căruia îi place să se bucure și de plăcerile vieții, să zic așa. Mai mult decât atât, poate să fie un personaj aici care cam joacă la mai multe capete. Poate să fie și asta. În viitor avem Regina de Spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În viitor văd aici o legătură fie cu o haină de stat, cu o firmă, cu niște acte. E vorba de o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea. Este vorba despre o persoană care vede lucrurile foarte clar. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Ceva se clarifică, mai simt eu să-ți transmit. O persoană care se concentrează mult pe carieră, da? Regina de Spade e acel tipar de femeie care doar a făcut carieră cumva în viața sa. Este o femeie mai rece, nu este neapărat o femeie rea, pur și simplu persoana asta e mai rațională din fire. Hai să vedem. Regina de Spade. Asul de bâte. Uite, poate o persoană nouă pe care o cunoști. Asul de bâte poate să însemne și un nou început, poate să însemne și un nou mod de a acționa.
putere, o legătură cu zodia Leu. Unii e ca și cum cunoașteți aici o femeie puternică. Da? Pentru alții poate să însemne și un proiect, da? Pe care îl aveți în desfășurare. De asemenea, ce mai văd aici, poate avea legătură pentru unii și cu o persoană foarte curajoasă pe care o întâlniți. E vorba de o femeie, dar aici, uite, avem justiția și roata destinului. Deci, în viitor, eu văd o clarificare a acestei situații. Dacă regele ăsta de bâte vine și încearcă să te cucerească, să te convingă de una de alta, e un om cam plictisit de viață, dar totuși nu refuză o aventură sau nu refuză să se simtă bine. Și atunci, în viitor, ce văd aici cu justiția și cu roata destinului, putem să discutăm despre o decizie divină care are loc sau poate să fie și un moment în care energia aceasta feminină ia atitudine, acționează, impune respect, pentru că, uite, avem spânzuratul, adică cineva e pus la pedeapsă, cineva e pedepsit. Da, hai să vedem. Ce nu știi tu? 5 de spade. Ce nu știi tu? O nedreptate care se face undeva anume. Tot așa, ce nu știi tu cu 5 de spade poate avea legătură și cu o persoană care fură, nu știu, cineva care nu e corect, nu e drept, dar parcă e cineva care are și niște probleme așa la nivel, cum să zic eu, de gândire, da? Parcă e cineva care nu gândește foarte clar lucrurile. Un personaj căruia îi place să mintă, să păcălească și după aia râde, după aia îi place. Ia să vedem noi 5-ul de spade. Ce spune? Steaua, 9 de cupe, cavalerul de bâte. Ce nu știi tu? Uite, o legătură cu zodia Vărsător. Ce nu știi tu? Uite că e cineva aici care speră totuși să păcălească din nou. Cineva care speră să îi meargă toată aventura asta din nou, toată povestea asta. Poate să fie și cineva care a fost deconspirat, da? Sau cineva căruia, nu știu, este o persoană de care s-au aflat lucruri. Regele de spade, cavalerul de spade, 8 de cupe. O legătură cu o zodie de aer din nou, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce văd eu aici e ca o luptă care are loc undeva și care, uite, poate avea legătură cu o persoană mai rece, este vorba despre o persoană mai superficială, dar poate să fie un fel de dușman ascuns. Deci poate cineva din jurul tău are niște probleme, un inamic cu cineva. E o persoană parcă, nu știu, care a fost prinsă cu o minciună, cu un furt, cu ceva. Ia să vedem ce nu știi tu. Cineva care continuă aici, fie să te surprindă, fie cineva care vrea să-ți ofere un cadou. Poate e ceva ce ține și de o zi de naștere, da? Dar ce mai văd aici, uite, cineva care parcă a fost prins cu minciuna și acum suportă consecințele. Și mai mult decât atât, persoana asta e dispusă și la ceartă, adică își mai ia și apărarea pe deasupra. Și avem văduvul și norocul. Deci poate e ceva legat și de banii acestui om. O moștenire mai poate să fie. Sau niște bani pe care persoana asta îi așteaptă. Inamicul, vizita și ghinionul. E cineva care, repet, a riscat foarte mult la viața sa și acum e ca și cum i s-au închis treburile, i s-au închis drumurile și nu-i mai merge. Pe neașteptate 6 de monede, pe neașteptate niște bani pe care îi primești. Un cadou pe care îl primești. Poate pentru unii dintre voi
Pe neașteptate, nu știu, reușiți să cumpărați ceva, vindeți ceva. Tot 6 de monede. Poate să însemne și că reușiți să finalizați ceva legat de sfera financiară. Luați bani, dați bani la rândul vostru. Deci pe neașteptat. Dar poate să fie aici un fel de echilibru la care se ajunge. Ia să vedem pe neașteptate. Wow! Pe neașteptate avem așa. Nebunul și împăratul. O legătură cu zodia Berbec, zodia Vărsător. Pe neașteptate un personaj aici care se revoltă în legătură cu niște bani, dar poate să fie vorba și despre, nu știu, un contract nou, o colaborare nouă, o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine. Poate e vorba și de un personaj, da, care apare nou în viața ta. Mai vreau o carte. Doi de spade. Cineva care tace și face. Dar poate să fie și cineva care are de luat o hotărâre. Fie în legătură cu niște bani, fie în legătură cu o împărțire de bunuri, o moștenire, cu niște cumpărături, ceva este aici. Dar e ceva ce se întâmplă foarte brusc. Poate să fie și că cineva își cere drepturile, își cere niște bani. Doi de bâte. O persoană care e în așteptare, sau poate persoana asta e de undeva de la drum lung, mai poate să fie. Mai avem și un rege de cupe, deci o persoană cam supărată, cam tristă, cineva care reacționează într-un mod atât de impulsiv, tocmai din cauza emoțiilor sale. Pe neașteptate, atenție, avem așa, căsătoria și boala, o problemă într-un contract, într-o colaborare. Poate este o problemă legată și de o relație oficială sau o problemă legată chiar de o căsnicie pentru unii. Deci cineva care are niște probleme aici. Mai vreau o carte. Avem casă și speranță. Deci e ceva legat fie de ideea de familie, fie este ceva legat de ideea de casă. Avem judecata, deci pe neașteptate, eu cred că împăratul ăsta ia o hotărâre aici. Uite, sunt niște minciuni, niște lucruri încurcate. Ce o să te mire în toată povestea asta? 3 de bâte. Abundență, ceva ce se finalizează, succes, răbdare, un pas înainte pe care îl pui, o primă bucurie pe care o ai. Ia să vedem. Ce o să te mire? Și mi-a ieșit așa, 10 de bâte, împărăteasa și 2 de cupe. Poate un cuplu de la drum, da, în care, uite, ea, nu știu, e hotărâtă în legătură cu ceva anume. Pentru unii poate să fie și o primă victorie în legătură cu un proiect, în legătură cu banii, în legătură cu o stabilitate materială. Mai vreau o carte. Pajul de monede. Și cineva care analizează un anumit lucru. Este vorba despre o persoană care studiază ceva anume. Poate să fie o femeie care are probleme într-o relație. Avem faetonul, o legătură cu zodia Rac. Doar că persoana asta e foarte hotărâtă să acționeze.
Persoana asta e foarte hotărâtă să vină către tine, să facă ceva în acest sens. Ia să vedem. Și o să te mire. O persoană care pierde ceva sau o persoană care e supărată, că avem pierdere, drumul, hoțul, nu știu, cineva, femeia asta, nu știu, a pierdut ceva sau pierde ceva. Poate e o persoană care are o problemă legată de încredere sau o problemă pe care cineva o are undeva la drum. Poate să fie și asta. Gânditorul și câinele. Deci, o persoană care se gândește aici la prietenie, se gândește la fidelitate. Mai vreau o carte. Cărțile vorbesc așa, despre resurse, despre putere, da? Despre ceva care se mișcă lent, dar sigur. Iar apoi avem câinele, da? Loialitate, prietenie, deci o persoană pe care te poți baza, e un prieten sincer. Iar apoi avem pace și liniște. Surpriza poate avea legătură cu o persoană puternică, cineva care vrea să se apropie de tine, poate cineva alături de care tu ai parte de liniște. Poate să fie și asta. Dar ce mai văd eu aici? Avem așa, supărare, femeie, o femeie matură, succes, mândrie și acceptare. Da? Poate să fie și o persoană supărată care totuși reușește să își recapete o coroană, cineva care totuși reușește să se bucure de un anumit lucru. Da, hai să vedem ce spune acest oracol. Wow, oracolul vorbește așa despre seducție, atracție, întâlnire, petrecere, iar apoi avem fotografie. Cineva care se uită la fotografiile tale, cuiva este dor de tine, cineva care vrea să-și facă noi amintiri alături de tine. Mai avem două mesaje. Primul este Cupidon, e prin preajmă, a te îndrăgosti, surpriză, invitație. Și apoi avem flacără geamănă, yin și yang, uniune, dualitate, a complimenta pe celălalt. Na. Deci, dragilor, aici surpriza poate avea legătură și cu dragoste. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.